României a vizitat Parlamentul Republicii Estonia, unde a avut o întrevedere cu președintele Comisiei pentru Apărare, Kalev Stoicescu, care are origini românești. Au discutat despre cooperarea dintre cele două țări și din cadrul NATO și UE, dar și despre sprijinul Estoniei acordat Republicii Moldova în drumul său către Uniunea Europeană.